la primul videoclip de la bordeiaș. Astăzi o să încercăm să facem de 1,50 m bordeiașul. Nu o să fie așa mic, e doar jumate din bordeiaș. Iar ne-am inspirat de la Tiberiu și Cornel, de la bordeiașul care l-a făcut. Și cam vrem să facem asemănător ca el. Rareș, spune și tu ceva? Like și subscribe! După ce scoatem pământul de aici, o să facem un update ce mai am făcut. Ne-am luat și ceva gustare, un cola așa frumos și Pepsi frumos, tot de la magazin. Acum, pare logic, da? Acum, după ce terminăm aici, o să luăm o mică pauză și cam atât. Acum, după ce am făcut o mică pauză, mai am scos pământul dinăuntru, din bordeiaș. Mai am făcut aici sus unde să mai punem pământul și apoi îl cărăm. Și acum mergem să ne punem niște suc, că n-am băut încă nimic. Și revenim după ce punem suc în pahare. Rare și-a pus Pepsi, eu cu Antoniu ne-am pus cola. După ce bem, revenim. Terminat și paharul cu suc. Acum mai luăm un pic pauză. Mai facem mai adânc bordeiașul. Apoi să mai săpăm și aici oțâr. Și cam atât pentru azi să mai facem. Acum mai ronțăim ceva, am luat o pauză și atât. Dați și un like aici. Dați și un like, subscribe. Like, subscribe, să nu uitați asta niciodată. Să facem și noi 100 de abonați, cât mai mult, în număr cât mai mare. Dacă puteți să ajungeți și la 1 milion. Da, peste vreo 7 ani. Ne revedem după aia, după încă un update. Un nou update, mai am dat de loot. Aici am făcut o țără să punem mai bine pământul. Mi-am săpat, mai am scos pământ. Mai săpăm în jot cam cât e acum și încă o dată și atât. După aia scoatem astea unde stăteam și cam atât. Revenim cu alt update. Mai am făcut picea. Mai am săpat de aici, de la loot de data trecută. Mai am săpat picea. Mai am făcut malul ăsta. Mai avem malul ăsta și cam atâta pe ziua de astăzi. Astea o să mai rămână și pe data viitoare. Acum nu prea mai avem așa mult. Să punem și telefonul să mai ne filmeze un pic. Cumva așa. Cum să-l punem? Așa. Perfect. Acum să trecem la lucru. Scuze. Ai grijă. Dar nu mai tare de acolo, ia de aici. Să spun pe acolo. Ține. Haide. Așa. Hai, facem schimb acum. Facem schimb? Mai fac grămadă. Uite că îți dă rău. Îți ai rău. Dă-ți-n aici și tu pune acolo. Știi? Da, hai. Pune. Hai. A, dar tu trebuie să împingi. Știi? Înțelegi? Hai, că îmi fac așa. Și acum tu ne filmezi? Da, mă. Hai să-mi bagă în tine, George! Da, mă. Da, direct în papă, cum e mai băgat? Pământ. Haideți un like, cu forță. Subscribe și cu forță. Să facem și noi 100 de abonați. După aia cu 200. După aia cu 300. Până ajunge la 1000 și după aia face live.
la 1000 de subscriber facem și noi un live, primul nostru live. Mai avem câte o țări de scos. Acum nu mai scoatem cu hârlețul, scoatem cu mâna, că nu sunt așa bucăți extrem de mici. Sunt destul de mari, pământul e ca lutul și na, ce să facem? Treaba multă. Mai avem treabă. Nu mult, seara se lasă, nu mai e chiar așa mult. Revenim când scoatem pământul. Mai am făcut un update, se lasă seara, în maxim 10 minute plecăm și noi. Aici am scos pământ, merge extrem de greu, e lut, nu știu ce, dar merge foarte greu, extrem de greu. De acum pe sâmbătă să mai venim, iară, Sau pe joi. sau pe joi. Și, nu, ce să zicem. Mai avem părțile astea, asta, un pic din asta și un pic din partea aia și atâta mai avem. Apoi mergem și noi acasă. Am stat, am vreo 2 ore. Mai am făcut acolo iară. Mai am luat să mai punem mai bine pământul aici. Pune, să zicem, Rareș pământul, dar acum îl pune acolo. Pune aici, Antonio vine, îl dă și îl dă mai încolo. Abonați-vă la Rareș Miclea. Da, să vă abonați la Rareș Miclea. Frumos, așa să faci și o lecramă, direct. Tare rău. Poate vin și eu cu telefonul aici, filmez. Mai ne punem și pe TikTok. V-am spus. Nu mai avem așa mult, că atâta pentru azi. Pe data viitoare, în al 2-lea episod, o să facem mai mare groapa. O să vină cam până pici. Groapa așa de mare cum e acum. Și cam atâta. Nu mai avem așa mult. Deja soarele apune de pe cer. Mai avem foarte, foarte puțin. Și plecăm și noi. Subscribe, mereu. Mereu, da. Aici mai avem foarte, foarte puțin. Și cam atâta pe ziua de astăzi. Cam am terminat pe ziua de astăzi. Aici, nu știu dacă mai se vede, am făcut. Aici mai a rămas câte foarte, foarte puțin. Și cam a fost Tony, Rareș și eu. Iar cam am terminat treaba pe astăzi și vă spunem pa! Pa!